Casa fără sfârșit, partea 1. Permiteți-mi să încep prin a spune că Peter Terry era dependent de heroină. Am fost prieteni la facultate și am continuat să fim și după ce am absolvit. După ce m-am mutat din Cămin, nu l-am mai văzut pe Peter la fel de mult. Vorbeam online din când în când. Într-o noapte mi-a trimis un mesaj. David, omule, trebuie să vorbim. Atunci mi-a spus despre Casa fără sfârșit. Primise acest nume pentru că nimeni nu ajunsese vreodată la ieșirea finală. Regulile erau destul de simple. Ajungeți în camera finală a clădirii și câștigați $5.000. Casa era situată în afara orașului și avea 9 camere. Se pare că Peter încercase și eșuase. Mi-a spus că a fost prea mult pentru el, că era ceva nenatural acolo. Nu l-am crezut. I-am spus că voi verifica în noaptea următoare. $5.000 sunau bine. Am plecat în noaptea următoare. Când am ajuns, am observat imediat ceva ciudat la clădire. M-am îndreptat spre clădire și sentimentul de neliniște s-a intensificat imediat cum am deschis ușa din față. Inima mi-a încetinit și am lăsat un oftat când am intrat. Camera părea decorată de Halloween. Avea un semn pe care scria: aceasta este camera 1. Urmează încă 8. Ajungeți la final și câștigați. Am chicotit și m-am îndreptat spre prima ușă. Prima cameră era chiar amuzantă. La capătul îndepărtat era o ieșire. Era singura ușă în afară de cea prin care intrasem. Am dat la o parte pânzele de păianjen false și m-am îndreptat spre a doua cameră. Când am deschis ușa camerei 2, am fost întâmpinat de ceață. Cu siguranță, camera asta profitase de avantajul tehnologiei. Nu numai că exista un aparat de ceață, dar un liliac atârna de tavan și zbura în cerc. Înfricoșător, mi-am zis. Păreau să aibă o coloană sonoră de Halloween. Am sărit peste câțiva șobolani de jucărie care se rudeau și m-am dus cu pieptul umflat în camera următoare. M-am întins spre clanța ușii și inima mea a stat. Nu voiam să deschid acea ușă. Un sentiment de groază m-a lovit atât de tare încât abia puteam gândi. Logica m-a depășit după câteva momente îngrozite, dar mi-am revenit și am intrat în camera 3. Era momentul în care lucrurile începuseră să se schimbe. La suprafață părea o cameră normală. În mijlocul podelei din lemn era un scaun. O singură lampă dintr-un colț lumina zona, aruncând câteva umbre pe podea și pe pereți. Aceasta era problema. Erau mai multe umbre. Abia intrasem pe ușă și eram deja îngrozit. Nici măcar nu m-am gândit când am încercat automat să deschid ușa prin care intrasem. Era încuiată din cealaltă parte. Asta m-a declanșat. Încuia cineva ușile în timp ce progresam? Nu se putea. Aș fi auzit. Se încuia automat? Poate. Eram prea speriat ca să mă gândesc cu adevărat. M-am uitat înapoi în cameră. Umbra scaunului rămăsese, dar celelalte dispăruseră. Am început încet să merg. M-am uitat în jos în timp ce făceam pașii și atunci am văzut. Sau n-am văzut. Umbra mea nu era acolo. Nu am avut timp să țip.
Am alergat cât de repede am putut spre cealaltă ușă și m-am aruncat fără să mă gândesc în camera de dincolo. A patra cameră era probabil cea mai deranjantă de până acum. Când am închis ușa în urma mea, toată lumina părea că a fost aspirată și pusă în camera anterioară. Am rămas acolo, înconjurat de întuneric, neputând să mă mișc. Toată vederea mă părăsise. Nu puteam auzi nimic. Era o tăcere moartă. O cameră izolată fonic, în care îți puteai auzi respirația, bătăile inimii. Te puteai auzi trăind. Nu era nicio ușă la vedere. Nici măcar nu eram sigur că există una de data asta. Tăcerea a fost apoi spartă de un zumzet mic. Am simțit ceva în spatele meu. M-am întors sălbatic. Știam, indiferent de cât de întuneric era, știam că e ceva acolo. Zumzetul devenea mai puternic, mai aproape. Părea să mă înconjoare. Am făcut un pas înapoi. Nu simțisem niciodată genul acela de frică. Nu pot descrie cu adevărat frica. Nici măcar nu m-am speriat că voi muri. Mi-era frică de ce îmi rezerva chestia asta. Deodată, zumzetul a devenit un țipăt sălbatic. Am țipat în semn de protest. Nu mai puteam auzi acest nenorocit de sunet încă un minut. Am fugit înapoi, departe de zgomot, și am căutat mânerul ușii. În întuneric, cumva, am căzut în camera 5. Vederea mea asupra camerei 5 era spre tavan. Ceea ce am văzut nu m-a speriat. Pur și simplu m-a surprins. Copacii crescuseră în cameră și se înălțaseră deasupra capului meu. Tavanul din această cameră era mai înalt decât în celelalte, ceea ce m-a făcut să cred că mă aflu în centrul casei. M-am ridicat de pe podea și m-am uitat în jur. Era cu siguranță cea mai mare cameră dintre toate. Nici nu vedeam ușa pe care intrasem, dar camera aceasta părea un paradis în comparație cu încăperea anterioară. În timp ce înaintam mai mult în cameră, am început să aud sunete de pădure, ciripitul păsărilor și orăcăitul broaștelor. Păreau a fi singura mea companie din această cameră. Acesta era lucrul care mă deranja cel mai mult. Auzeam sunetele animalelor, dar nu vedeam niciunul. Am început să mă întreb cât de mare era această casă. Din exterior îmi păruse o casă obișnuită. Cu siguranță era mare, dar aici era adăpostită o pădure plină. Nu se vedea niciun zid. Am continuat să merg, sperând că următorul copac pe lângă care urma să trec îmi va dezvălui ușa. După câteva clipe de mers, am simțit că un țânțar îmi zboară pe braț. L-am scuturat și am continuat. O secundă mai târziu, am simțit încă vreo 10 aterizând pe pielea mea în diferite locuri. Îi simțeam mergând în sus și în jos, pe brațe și picioare, și câțiva își făcuseră drum spre fața mea. M-am uitat în jos și am scos un țipăt înăbușit. Nu vedeam niciun țânțar. Niciun țânțar nu era pe mine și totuși îi simțeam târându-se. I-am auzit zburând pe fața mea și înțepându-mi pielea, dar nu puteam vedea niciunul. Am căzut la pământ și am început să mă rostogolesc sălbatic. Eram disperat. Uram țânțarii. Am început să mă tărăsc. Habar n-aveam unde mă duc.
Intrarea nu se vedea nicăieri. După un timp care îmi păruse ore întregi, am văzut ușa. Am încercat să fug spre ea, dar nu am putut. Corpul meu era epuizat. Am făcut câțiva pași tremurători până la ușă, sprijinit de copaci. Eram la doar câțiva metri de ușă când am auzit un zumzet. Venea din camera alăturată și era adânc. Senzația de țânțari pe piele s-a diminuat pe măsură ce zumzetul creștea. În timp ce puneam mâna pe clanța ușii, țânțarii au dispărut complet. Camera 6 era următoarea, iar acesta era iadul. Am închis ușa în urma mea, cu ochii închiși și cu urechile răsunând. Zumzetul mă înconjura. Am deschis ochii, iar ușa pe care o închisesem dispăruse. Acum era doar un zid. M-am uitat în jur șocat. Nu am țipat, nu am scos un sunet. Peretele era dur, dar știam că ușa era acolo undeva. Am început să zgârii acolo unde trebuia să fie clanța. Am căzut în genunchi în tăcere. Singurul sunet din cameră provenea de la peretele zgâriat de unghiile mele. Știam că este acolo. Ușa era acolo. Ești bine? Am sărit de pe sol și m-am rotit dintr-o mișcare. M-am sprijinit de peretele din spatele meu. Până astăzi, regret că m-am întors. Era o fetiță. Purta o rochie albă care îi cobora până la glezne. Avea părul lung și blond, pielea albă și ochii albaștri. Cel mai înspăimântător lucru era faptul că în timp ce o priveam, vedeam altceva. Ceva ce arăta ca un corp de bărbat, doar mai mare decât în mod normal și acoperit cu păr. Era gol din cap până în picioare. Capul nu era uman, iar degetele de la picioare erau copite. Nu era diavolul, dar în acel moment așa-mi părea. El și fetița împărțeau același loc în acea cameră, dar era ca și cum aș privi două dimensiuni separate. Nu puteam vorbi. Mintea mea se revolta împotriva ceea ce încerca să proceseze. Nu exista nicio ieșire. Eram prins acolo cu ea. Mi-a vorbit. David, ar trebui să asculți. Când a vorbit, am auzit cuvintele fetiței, dar prin minte îmi răsuna și o altă voce, pe care nu voi încerca să o descriu. Nu știam ce să fac. Mă uitam prin cameră. Eram hotărât să ies. Știam că această cameră era iadul și nu eram pregătit să-mi fac o reședință. Căutam cu ochii orice fel de deschidere. Demonul încă mă batjocorea, vocea devenind mai adâncă. Mi-am așezat mâna pe podea, m-am ridicat și m-am întors pentru a cerceta peretele din spatele meu. Apoi am văzut ceva ce nu-mi venea să cred. Ușa camerei 7 era chiar acolo. Nu știam cum o făcusem, dar creasem camera. Am închis ochii și am pus ambele mâini pe ușa din fața mea. Am împins cât am putut. Demonul îmi urla acum la ureche. Îmi spunea că nu o să scap niciodată, că ăsta mi-era sfârșitul, dar că nu urma să mor, că urma să locuiesc acolo în camera 6 cu ea.
Împingeam și țipam din toți plămânii. Am deschis ochii, iar demonul dispăruse. Am rămas în tăcere. Nu-mi venea să cred. Nu-mi puteam imagina ce urma să se întâmple în camera 7. Cu o respirație profundă, am apăsat clanța și am deschis ușa camerei 7. Ce am văzut m-a șocat. Eram afară. Ochii mă usturau. Voiam să plâng. Am căzut în genunchi și am încercat, dar nu am putut. În sfârșit ieșisem din acel iad. Nici nu-mi păsa de premiul promis. Am fugit la mașină și am condus acasă. Când am ajuns la mine acasă, m-am simțit neliniștit. Bucuria de a părăsi casa se estompase și spaima mi-a crescut încet în stomac. Am intrat și am urcat imediat în camera mea. Am sărit în duș și m-am pregătit pentru noapte. După duș m-am dus la bucătărie să pregătesc ceva de mâncare. Am coborât scările în bucătărie, iar ceea ce am văzut mi-a rămas pentru totdeauna în minte. Părinții mei erau întinși pe pământ, coi și acoperiți de sânge. Erau desfigurați în stare aproape neidentificabilă. Cea mai neliniștitoare parte erau expresiile lor. Zâmbeau de parcă ar fi fost fericiți să mă vadă. Nu știam ce se întâmplase. Ei nici măcar nu locuiau cu mine pe atunci. Eram un haos. Nu mă puteam opri din plâns. Apoi am văzut-o. O ușă care nu fusese niciodată acolo. O ușă cu un 8 mare scris cu sânge. Va urma. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest episod, puteți să lăsați un like și să vă abonați la canal. De asemenea, aș vrea să mulțumesc și membrilor canalului afișați pe ecran. Ne auzim curând la o nouă poveste de groază.